Bună ziua! Am cumpărat un labubu. Eu mai am un labubu, dar ne-am cumpărat un labubu și vreau să le desfac. Eu ne doresc pe ăsta. Hai să deschidem, să vedem ce este. Îl distrugem. Oamenii ferește. Uitați-vă cum arată o pundă. Le-am arătat și părinții mei. Ăsta mi-a pitat și așa îl dau mama mea.